Deci facem un mare challenge. Explic eu să explici tu. Zi tu că ideea ta. Bă, dacă eu fac un kill, el trebuie să tacă din gură. Până face el kill ca să tac eu din gură. Și pe urmă să vorbesc eu. Da. Deci e belea. Deci s-ar putea să vorbesc numai eu. stai cu minte că dacă prind acá. Da. Bă, dar o stăm unul lângă altul? Adică gen da. stăm. Că ziceam că dacă kill te îndepărtam. Nu se mai stăm unul lângă altul. Deci stăm. Da. Și dacă mori, faci pedeapsă. Da. Dar adevărat, nu în joc. Da, pedeapsă. Care pierde își dă un pumn în cap. Stai că... în cap. Nu. Ne gândim pe pedeapsă atunci. Pe pedeapsă o gândim atunci, nu acum. Ce naiba? Păi nu să gen să fie doar pedeapsa asta. Nu, ne gândim, dacă tu mori, eu îți spun ție o pedeapsă. Meci? Da. Cred că sunt singur. Nu. M-am și uitat. Nu mai bate. Bă, mergem la zona albastră sau să facem și încă un challenge? Să nu mergem acolo? Da. Hai că vedem. Că eu aș vrea să mergem, că acolo e cel mai bun loot. Știu. Dacă aveți Free Fire, intrați pe meci, intrați pe hartă și vezi că e un... Mamă, e departe rău. Nu mai mergem la aia. Are răbdare ca să mă bagi și pe mine și intrăm acum. N-ajungem, mă duci tot departe. Știu, și noi mergem în partea asta, da. Adică aici. Să le arăți și tu la acelea. Haide, mă, haide. Hai să jucăm. O să ne dea pe plajă. E bine acolo. Că acolo nu vine nimeni și e loot bun. Sărim? Hai. Sări. Bă, mergem. Eu vreau la podurile alea. Du-te tu unde vrei. Ba nu, vin după tine. Păi eu vin după tine. Vii tu după mine? Hai, pe podul ăsta. Hai la casa aia mare. Nu deschid para asta. Hai aici, la casa asta mare. Tu te uiți în direcția opusă. Știu. De ce? Lutezi și vii și ne întâlnim. Eu vin la casa asta mare. Poate mă dea pe casă. Mai e cineva aici la mine. Da? Da. Sunt mort. Ziceai că nu e lume. Eu așa știam că nu sunt. Sunt mort. Bă, iedule. Am venit direct cu armă la mine. Cu ce te-a bătut cu armă? Da. Mare sau l-am ținut în gură. E pedeapsă. Ce provocare să dai aici? Ieși de meci și pedeapsă. Stai puțin. Hai Bă, că... pune puțin pauză. Stai puțin. Ieșim de meci. Ca așa se face. Revenim cu pedeapsa. Asta. Deci gata. Am revenit. Îl provoc să joace cu bateria externă sub telefon. Care bateria asta nu e cam dreaptă așa ca telefonul. E cam pătrată. Nu cam pătrată. E mică și pătrată și trebuie să o ții bine. Nu e pătrată, mă, tu vezi, asta e pătrată. Deci hai, dă-i start. E ca un fel de tu pătrat. Da. Este în plăci de unde. Trebuie să joci tot meciul sau până la primul kill. Tot meciul? Să vezi că pierdem. De videoclip vă facem azi. Nu știu, vedem. 2. Vedem. Facem și postezi unul mâine? Păi nu facem mâine dimineață. Bă, da, facem dimineață. Dacă ne-a și băgat meci, revenim când ne bagă meci. Hai că ne-a băgat meci. Trebuie să intrăm acum. De ce trebuie să fii pregătit să taci din gură? Bă, mi-a dat provocarea aici, eu nu mai tac acum. Nu contează, păi ăsta e challenge-ul. Nu pot să joc aici. Mă, mi s-a făcut pielea de găină, n-ar așa. Am pielea de găină pe mine. Ia până. Deci ăsta e challenge-ul, asta a fost provocarea că ai murit în primul meci. Da, mă spart ăștia. O îmi bagă și pe mine acum. Mergem în să-mi trecut de cerc. Stai puțin. Te bage repede, că iar ajungem pe plajă. Știu. Iar mori. Nu sări. Du-te. Sau sări. Sări că mă sare și pe mine, sări.
Unde mergem? Mergem la... Merg unde vrei. Uite, aici, la asta. Hangarele astea de aici. Că eu merg după tine, uite. Uite, Giuda de 3. Nu, nu ai văzut. Mergem la astea de aici, da? Da. Aoleu, iar nu mi se randează mapa. Asta așa nu e filmarea. Nu mi se randează mapa. Ce n-ai vrei să fac? Nu, ce mama Direct nu e? armă. Aba nu, e armă. E Deci pe mine mașeta. mă dă jos luat. Nu mi-apare cam armă. Bam, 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 nu mod asta. Aha, mi s-a randat și mie pampa. Bam. Mă, sper ce să găsesc. Vreau, Mamă, ăștia deja au început să o omoare, bă. sper să găsesc caca. Mamă, eu. Oho, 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 cine are cască de 3? Hai, bă, ce cu norocul ăsta, mă? Hai, bandou rapide, mă. Unde e? Iedule, Nu pot să-i ajut. vino că nu mai am viață. Bă, ai zis să facem așa, n-ai zis că pot să te ajut. Păi poți, Păi dacă facem așa, nu mai moare nimeni. nu contează. Deci e când faci kill. Nu să nu mori. Nu, tu și pe nu? Să aruncăm asta. Vezi că stână asta lângă tine, da? Bine, gata. Ai găsit așa? Nu, ca armă. Da, am și o armă. Îmi fac Mamă, asta. ce Îmi fac fugă. vestă, mi-am făcut vestă 2, cred. Bă, mi-a un cercul verde. Bă, vino naiba la mine. Că eu mă bag cu ăștia. Ai vestă? N-am nimic. Vino cu ca... Trebuie să bat ăștia. Hai și noi. L-ai văzut? Da. Și să mor. Am murit. Sunt pe jos. Vino cu. Cum au omorât? What? Cum au omorât? Zici și bine. Au arme bune. Pe aia am avut-o și eu. Hai să mai băgăm unul. Bă, să câștigăm și noi meci, bă, ești nebun. Avem 8 minute și n-am câștigat niciun meci. Cât? 8 minute și n-am câștigat niciun meci. Eu. Bateria asta externă. Cum ai găsit-o, mă? Am cumpărat. Ai zis că ai găsit-o. Ai cumpărat-o gratis. Deci dacă îi se întâmplă ceva la ea, nu te interesează. N-ai dat banii pe ea. Da, o ții bine, Ce s-a făcut al Mali? Ăla care cam costă vreo 150 de lei, 1 milion. Nu știu. 50 de lei, cam așa e. Mai pune aici tu 50, o vinzi pe asta cu 50, mai pui și tu 50. Și mi-e una de-aia mare. Tu-ți iei una de-aia bună. 3 încărcări. Îți cauți de-aia cu 3 încărcări, bă. Adevărat. Mamă, ce zombiu. Mamă, ce naibii ăsta, n-are sânge. O să-ți dă și el ție. Rău mort. Nu ard, sunt idni, fugă! Revenim când intrăm în meci. Ne faci pe noi meci? Pe mine m-a scos automat de la început din avion. Bă, dar nu mai trimiteți mesaj. Opa, așa. Opa, Gangnam Style. Am deja... Ia uite ce armă am, Cristi. Hai. Am acat în prima! Și am și cască de 2. Și mai fac eu ăsta. Așa. Mamă. Cască de 3. Băgați. Am cască de 3.
Hai mă, iar nu mi se randează N-ai mapa. ce să faci, fratele meu. Iar nu mi se randează mapa. Abala. Vezi că de 2, cască de 3, Pe AK. se randează mapa. Bă, dar de ce când filmez nu mi se randează mapa? Zi-mă, ce-ți mai trebuie? Acum, Să mi se randeze mapa. să știu cum nu arată. Acau. Să vezi ce după toți. Dacă prinzi un scop de la șmecher... Oh, scopul 4. Mi s-a randat și mie mapa în sfârșit. Mamă, sărit. e la 1290 ceva metri de la mine. 9495. Lasă că mi-au mașinița și vin. Eu am un shotgun de la post de pistol. Și eu. Și am și AK. Ca. Vezi, poate găsești pe unul, să-i dau mare kill. Mă strigi, da? Da, zic. Zic, bă, vezi că am făcut kill. Taci din gură. Bă, dar nimic, mă, oarbă mai calme. Și acum nici să nu ziceți că vă mintem, stăm unul lângă altul. Aha, gata, l-am prins. Haide, Cristi, Ce? am făcut primul, am kill. Deci dacă ați uitat până acum ce trebuie să faceți, ce trebuie să facă, el n-are voie să vorbească. Am voie. Am făcut kill. Nu știu, arma asta. Nu mai am glanțe. Da, domnul, să te omoare. Adică nu, bă, că vreau să fac și o videoclipul ca lumea, ce naiba. Oho, scop de 2. Ce nu mai ai? Mă, ce bun e. Mă, ce bun e. Ce shotgun-ul, ce bun e, frate. Haide, bagă. Mă omoară. Nu pe jos. Să mort. Am murit. Eu am murit, poți să vorbești. Da, dar revenim cu încă un meci. Hai că poate câștigăm și noi un meci după 100 de ani. Ce? Nu zic Ce-ai făcut, mă? nimic. Ce-ai făcut, mă? Nimic. Ce-ai făcut, mă? Nimic. Zi ce-ai făcut? Nu zic. Zi, Nu. zi. Nu. De ce râzi? Ce? Nu zic. Zici după? Abonații știu. Care se uită, o Ce-ai să făcut, mă? știe. Ce-ai făcut, mă? Uite să-mi dai provocare. Aoleu, da. A, ei, n-a venit. Am scăpat bine. Hai că poate câștigăm și noi meciul ăsta. Sau măcar nu mai murim primi. Eu nu mor, ăștia mă omoară. Supply map. Ai sărit? Ba, mă vină după mine. Stai că am uitat să spun ce păi. Ok, în fine. Și la 18 metri, 17 metri distanță din... Băi, unde te-ai dus? Mamă, unde vrei să ne ducem? Notezi-mi o armă. Luam copacul. Forța! Forța pe copac. Mamă, dacă îi rup. Am pistol. Bravo. Și am schimb pe el. Bravo. Ialo! Sora. Oh.
Băi, mori! Zi tu că mori. L-am pus pe unul, pe jos. Am pus testul neapărat. Gata, acum trebuie să puteți. M-a scos. Stați puțin să intru înapoi. Gata. M-a băgat. What the fuck? Deci, după cum ați auzit, preferatul vostru a câștigat. Ce ai câștigat? Aoleu, da, te-ai că eu trebuie să fac din gură. Dacă îți dau provocare. Dacă nu respecti, îți dau provocare. Dar tu n-ai aca. Dungeon am. Mamă, mi-a dat sniper. Pleacă-mă de aici, nu joc sniper. Dacă vine unul, îi dau cadou. Eu am văzut ghiozdan de 2, AK de 4. Dacă am norocul ăsta la ghiozdan, trebuie să am noroc și la AK. Deci că, bă, da. Dacă dau de AK, ce faci? Ce faci dacă dau de AK? Mică? Dacă mai fac un kill. Mă, unde mi norocul ăla că mi-a trecut AK-ul? N-am AK. Două kill-uri. Prea bun, frate. Prea bun. Dacă am înțelegeți nimic, lăsați-l în pace, nu-l băgați în seamă. Bă, prostul, nu dai cu mașina pe mine. Așteaptă mă și pe mine. Facem o liniuță. Ia uite mă unde era AK-ul. O mă, că n-am găsit. Turbai dacă găseam. Siguranțe pentru AK, sper să-l găsesc. Vrei scopuri 2? Vrei de la ultraviolet? Vrei ce-am spus? Mor. Încă un kill? 3 kill-uri. Iulius de 3? N-are ca. Să și tu. Să vedem, de 3 scopuri 2 nu trebuie. Dacă nu trebuie de asta. Mă trez în greșeală. Nu doare capul, mă crezi? Taci din gură. Ce face groza, tată?
Bă, nu mai luta tu, lasă-mi pe mine. Că eu n-am nimica. Scop de 4. Am căzut careaca. Taci. Taci că dau provocare. Dacă nu taci. Mai mă cap aici. Hei, ce bine să taci, a? E bine să ai... Groza e bine. Să încărcăm frumos. Mă, dar stai puțin, nici nu corect, tot nu trebuie să Taci. am 3 kg în pana mea. Bă, nu mai vorbi. Nu contează. De unde tragi? Nu-l omor. Unde-i, mă? Gata, îl iau. Eu-l omor. Ce prost ești! Bă, ce panara, mă. Câte kilori ai, mă? Bă, Bă, dar niciunul nu are cam... Nu, vai de capul. Am cuvânt de pe tine. Hai în partea altă, mergem spre zonă. Gata, vă oprim filmarea aici, că am făcut prea mult. Pe data viitoare. Pa.